Așa, să revenim la un scurtmetraj că m-a săturat. Yeah! Cât începe începutul ăla, îți spun, m-a săturat cameramanule. Sunt filmat în fiecare zi. N-am parte de odihnă și nu pot să mă odihnesc. Că ăsta, regizorul nostru, nu mai face. Mi-a dorit să am un pat. Vezi că nici nu pot spune cuvintele foarte... Băi, Gini, nu ia... Dă-mi cineva o cană de cafea. Mulțumesc. Așa, emisia la mine, dar să mă opresc din drogat. Așa, deci, cum de vedea la moment, astăzi vă voi spune două scene în Moldova. Șacalii lovesc Moldova. Aici avem în emisie pe Dragnea, vrăjitoare și urâtă și pe Mustafa. Haide. Noroc, sunt Dragnea! Salut, sunt vrăjitoarea! El ratata, iar eu sunt el perfecto, sau mai degrabă zis el musteazzo. Ratatata. Noi avem o strategie de război, așa e? Îl vom trimite pe coronavirus în mama lui. Dar păi avem o problemă. Ce e? Mama lui e moartă. Atunci luăm o lopată, noroc. Dar ce păcat că n-avem unul nou. Știu eu. Luăm câte o lopată, dar nu ne este întreboțată treaba de a fi gropari. Deja avem nevoie să se introducă un nou skin. Un nou skin în filmările noastre, pentru ca să putem, un gropar, ca să ne rugăm atotputernicului Costel. Dar păi cum? Dar bine peste noi, e atotputernic. El la noi încă e deasupra, dar credeam că Dumnezeu e deasupra. Nu, dar el în filmul nostru îl înlocuiește pe Dumnezeu. Dar știi, Dumnezeu amul este în concediu și îl înlocuiește pe dânsul. Se vede și gine scenaristului. Am o idee. Care? Să-l sunăm. Dar păi n-avem telefon. Atunci ne rugăm să avem un telefon. Ne rugăm, atunci de ce nu ne rugăm să ne introducă un nou skin? Tu nu înțelegi? Ne rugăm pentru lucruri, nu ne rugăm să ne aducă o persoană și un lucru. Tac, eu mă duc să-mi aduc telefonul. Ia că-tă-l! Dar tu știi numărul lui? Dar el înlocuiește pe Dumnezeu și știi numărul Dumnezeu? Sigur, 888. Tic, tic, tic. Trrrr. Așa, și cum ziceam, țâr, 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 țâr. Alo? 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 Da? Cine acolo? Eu sunt Dragnea. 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 Ați vrea să ne introduci un skin nou. Pe cine anume? Un gropar. Dar ce, te-ai săturat pe lumea asta? Vrei cineva să-ți țape groapa? Nu ți-e lene să iei tu o lopată și să-ți țapi singur groapa? Ha, foarte amuzant, dar acum aș vrea să-mi dai ceea ce vrem toți. Toți vreți? Da, toți. Răspundeți-vă. E Zeusul Costel. Da, toți vrem, toți, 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 toți. Toți, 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 chiar toți. Știi ce zic eu? Ce? Nu și nu și nu și nu. Uite ce, Dumnezeu mi-a dat porunca să nu introduc pe nimeni, să nu fac nimic. Doar că ți țin locul aici, în rai. Dar nimic, nu vă dau nimic. Acum, excuse me, fan, dar nu. Și la revedere. Stai, nu închide. Am zis la revedere. Ca să vezi.
Cine acolo? Mea. Oh, cred că ne-a părut. Să vezi, mi-a închis telefonul în nas. Idiotul, isfoluciul, care e un tic și apoi un tic, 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 tic. Mi-a închis telefonul în nas. Urăsc asta. Cine face ca oaia? Bă, e oaia Sandu. Unde e? Ia-ți des. E ghetca nouă care o fute. Adică, ce nu uitați să închidă microfonul când se zic Dodi. Pe care să aleg parte în lumea asta? Nimic. Nu să alege de nimic. Alo, vreau să-ți spun ceva. Te mai zici o prostie, te șterg. Dar sunt o parte importantă al misiunilor de a-l învinge pe coronavirus. Știi, am ascultat ce ai zis tu până la tot timpul ăsta și m-am gândit cu o singură soluție. Pe unul dintre voi vreau să-l șterg. Deci, poți tu face așa ceva? Desigur, pot face orice, dar eu sunt atotputernicul Costel, care șede pe un scaun din aur, cu o slugă slabă și îngerul de soare și îngerul de apă și un documentar. Păi, m-am uitat pe la bibliotecar și mi-a zis că pot să aduc pe oricine la viață doar dacă cineva își riscă sufletul pentru a îngie în altceva. Deci cine se dă o poruncă veșnic neuitată și un sacrificiu pentru lumea aceasta? Că ne-o prost să-mi dau viața pentru lumea asta. Păi ce folos mai lucrez eu în Afganistanul ăsta în coronavirus dacă n-am să văd să apuc viitorul? Dar bucurați-vă de viața care o aveți cu coronavirus. Oricum, eu sunt invincibil, pentru că eu sunt Zeusul atotputernic și scuză-mă, dar am o petrecere în togă la Casa Olimp al zeului fulgerului, cu toți zeii se mântăiesc în Grecia antică. La revedere! Stai, nu închide, am zis totuși la revedere! Și m-a săturat pe mine zeiul ăsta. Care să riscă viața? Eu nu, nici eu. Nici eu. Nici eu. Nici eu. Este loc și pentru moarte și pentru neverință. Nici eu, nici eu, nici eu. Bă, eu sunt Dodon, sunt o parte importantă. De ce crezi că emisiunea asta se cheamă Dodon? Nici eu. Nici eu. Nici eu. Nici eu ai mâncat dorul, dar ce să facem atunci? Să ne sacrificăm pentru Zeusul nostru. Cineva votează pentru vrăjitoare? Doi! Cine pentru prea frumos, ajutor, pentru mine? Cine votează pentru mine? Eu te iubesc așa cum ești, urâtă, nebună și vodoitoare, dar pe cine sacrific? Ești un ordin care l-am primit în armată. E timpul să-mi faceți loc în cimitir. Nu fă asta, Dragnea! Nu! Da. Tu să taci! E timpul să-mi iau la revedere de la toți. În primul rând, amuși după ce vine de la petrecerea aia în togă, va veni timpul să-mi iau la revedere. Eu nu mai merit să trăiesc. Viitor n-am și așa sunt prea bătrân. Dragnea al 14-lea. Totul se schimbă așa de repede. V-am ajuns în animația asta de 2 bani. Îmi place totuși animația asta. Mie îmi spui?
Dar lucrurile trebuie să fie salvate. Nu trebuie să lăsăm ca coronavirusul să riște și să omoare întreaga lume de la nebunia sa. Deci, amin să fie cu mine. Am condus o revoluție. Stai, nici nimeni n-are cine introduce cadrele cinematice. Deci, o face o ta. Bine că am niște fotografii pe telefon. Ta. Alo? Am văzut ceea ce ați făcut voi. Ești curajos. Deci, ești pregătit? Voi da cu tocul și te voi șterge. Ești pregătit. De mic am fost pregătit și antrenat pentru toate acestea. Bine, dar să-i dăm drumă. Și din modelarea pământului de către Zeus trebuiește să-mi țin promisiunea. Deci, nu cred că s-a supărat Dumnezeu pentru toate cele făcute și prin puterele investite de către mine. Allah, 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 Akbar, Allah, Akbar. Citește-vă din pergament. S-a făcut. Stați numai să-mi pun gluga. Va urma. Don.